I-a fost dor lui tati de tine. Sincer, abia așteptam să redeschid telefonul și să revin la viața mea confortabilă, dar cred că bucuria mea nu stă în confort. Iar astea sunt 5 concluzii după 7 zile fără telefon. Am avut în continuu senzația asta că trece viața pe lângă mine dacă n-am telefon, dacă nu sunt conectat, că nu știu nimic. Dar la sfârșitul fiecarei zile mă așezam mult mai liniștit în pat. Sincer. Și la sfârșitul celor 7 zile am realizat că n-am pierdut nimic. A fost super mișto să primesc informații, dar și să rezolv ce treabă am doar când mă așez eu la laptop cu scopul ăsta. Uitasem că uneori să te chinui să faci ceva îți oferă mai multă satisfacție când reușești. În cazul meu să car camera video după mine și la valieră și să fac un setup când vreau să filmez ceva și să editez pe laptop, în loc să fac toate astea simplu pe telefon. Dar am fost mai creativ, mai jucăuș așa și mai bucuros și am avut și rezultate mai bune. Am avut tot timpul la mine smartwatch-ul cu SIM și căștile pentru convorbiri telefonice în caz că e vreo urgență și nu mai vorbește nici dracu la telefon. 4 convorbiri telefonice într-o săptămână și 34 de conversații pe WhatsApp. Clipul în care am anunțat că voi sta 7 zile fără telefon nu doar că a făcut mai multe vizualizări, dar mi-a adus și cea mai multă interacțiune în viața reală. Oameni care au vrut să afle despre chestia asta, iar cei cărora le-am spus eu că nu am telefon au devenit imediat curioși de ce fac asta și cum merge. A părut că toată lumea are nevoie de informații și că ar vrea să se distanțeze un pic de smartphone. O să fiu mai atent la cum folosesc telefonul în perioada următoare, dar am găsit deja niște dispozitive mai puțin smart care ar putea să mă ajute. Chiar o să încerc unul în viitorul apropiat și o să revin cu detalii. Dă un follow dacă ești interesat. Vreau să stabilesc unde încetează ăsta să fie unealta, să fie produsul și unde încep eu să fiu produsul.